lucrez la o structură care se ocupă de analiza și prevenirea criminalității. De fapt, este funcția pe care am fost și încadrat în anul 2007. Am 15 ani de analiza și prevenirea criminalității. Este o funcție de ofițer specialist. Nu-mi plăcea să fumez, poate doar așa să, din dorința de a fi acceptat mai ușor de grup, prin faptul că eu poate nu aveam posibilitățile materiale ale colegilor mei. Dacă aș fi făcut pasul ăsta, cred că l-aș fi cunoscut pe Dumnezeu mai devreme. Cred că acela a fost și momentul în care am aflat că prietenul meu este adventist de ziua 7, sau în perioada aceea, și curiozitatea ne-a împins și pe drumul discuțiilor despre. Au fost niște adevăruri pe care n-am avut cum să le contracarez cu privire la sabat. Eu spuneam, cum au spus marea majoritate a celor care au venit din alte biserici, eu acolo niciodată. Eu mă tem de război. Deși ești militar? Da. Un asemenea test de sinceritate n-am mai făcut nici eu de mult cu mine însumi și cred că Dumnezeu știa că am nevoie de un asemenea duș rece. Dar au fost niște întrebări la care nu mă așteptam. Îți mulțumesc. Asta e Marian Popescu. Cu bune și cu mai puțin bune. Mă bucur să vin din nou împreună, dragi prieteni, un nou episod de podcast autentic. Așa cum ne știți, suntem aici la masa aceasta ce este deja consacrată, pentru că ne dorim ca orice poveste pe care o aducem înaintea voastră să fie cu adevărat una care să schimbe ceva în voi, dar mai ales în noi cei care realizăm acest podcast. Fiecare invitat are un mod special de a ne vorbi despre ce a făcut Dumnezeu în viața lui. De aceea considerăm că este important să-i priviți pe toți. Dacă n-ați făcut-o până acum, vă invit să căutați în arhiva noastră și să vedeți povești de viață care efectiv vă vor uimi. Dacă vreți să faceți parte din comunitatea Autentic, nu uitați câteva lucruri esențiale. Să dați un subscribe, să comentați, să dați un like și, de ce nu, un share prietenilor voștri, pentru că cu siguranță le veți face un mare bine. În ocazia aceasta am onoarea de a sta de vorbă cu un om pe care l-am apreciat încă din momentul în care l-am văzut pentru prima dată. Era impunător, într-o uniformă specială, vorbind în fața multor profesori, pentru că eram într-un context în care, alături de Asociația Respiro, organizam un eveniment special pentru cadrele didactice. Dumnealui, pe vremea aceea, un tânăr polițist care vorbea cu atâta putere despre ce înseamnă cu adevărat să respecti ordinea și să fii în egală măsură protejat de către instituțiile statului. Între timp, am aflat mai multe despre povestea celui cu care voi sta în ocazia aceasta de vorbă, Marian Popescu. Bine ai venit, Marian! Vă salut! Mulțumesc pentru invitație! Marian, prima provocare. 20 de secunde. Eu am să dau drumul unui cronometru. Să te prezinți, să ne spui câteva cuvinte despre tine. Eu am dat start. Bărbat, cu o grămadă de defecte, însă binecuvântat în mod deosebit de Dumnezeu cu faptul că m-am apucat să-L cunosc și binecuvântat cu o familie de care sunt 100% dependent, deja mi-e dor de ei numai gândindu-mă la ei, polițist. Uite că s-a încheiat. Ai spus la un moment dat despre faptul că Dumnezeu ți-a făcut privilegiul să-L cunoști. Dar până atunci, spune-mi câteva cuvinte despre copilăria ta. Unde ai crescut? Am avut o copilărie foarte frumoasă, cum nu știu dacă aș avea curajul să le ofer libertatea copiilor mei să o petreacă. Eu m-am născut în Plopeni, orășel cu 7.000 de locuitori. În Prahova? La nord de Ploiești, da, în județul Prahova. Un orășel muncitoresc, înconjurat de păduri, păduri care mi-au găzduit, practic, copilăria. Am făcut sport, am avut niște părinți extraordinari care, acum nu că-i laud și că sunt ai mei, dar le datorez tot ceea ce sunt astăzi. Părinți de la care am învățat și ce înseamnă să te mulțumești cu mai puțin, dar să fii totuși fericit. Mi-a plăcut să stau foarte mult prin pădure. Ce sport ai făcut? Cam din toate, mai puțin sporturile astea de echipă, da, nu prea mă pricep cu mingea, fotbal, basket, destul de
Mai sporturi de contact, orientare sportivă, atletism. Ai mers și la cluburi sau? Da, am mers. Am fost legitimat la Clubul Metalul Plopeni, pe partea asta de orientare sportivă. Am mers la concursuri, campionate, până la faza națională. Am așa ceva medalii pe acolo. La ce? Orientare sportivă. La ce orientare înseamnă sportivă. Asta? Este o probă de atletism, doar că se desfășoară în mediul ăsta natural, să spunem așa. Mi se dă o hartă, mai pe scurt. O hartă, un traseu pe care să-l urmezi, trebuie să treci prin anumite puncte. La start ți se dă o fișă. În fiecare post prin care trebuie să treci pe acel traseu este un compostor diferit. Și tu, la sfârșitul traseului, trebuie să ai fișa completată cu semnele acelea în totalitate. Dacă ai ratat un post, ești descalificat. Și cine face traseul acesta în cel mai scurt timp? Te-a motivat asta? Te-a făcut să, nu știu, depășești anumite obstacole ale copilăriei? Nu știu, erai mai singuratic și ai avut cumva nevoie de alternative ca să treci peste anumite, nu știu, neajunsuri sau frustrări pe care le aveai atunci? Partea asta cu orientarea sportivă și cu mersul prin pădure m-a ajutat să trec peste frica de a rămâne singur, peste frica de întuneric. Înainte să mă iau de orientare sportivă, aveam temerea asta, chiar și că rămâneam singur acasă, aveam o problemă, în schimb, vă dați seama, singur în pădure și mai ales că aveam și trasee de noapte, în care porneam singur de la start, ne mai întâlneam și pe traseu cu alți colegi, dar porneai cu lanterna, beznă și capeți curaj făcând lucrurile astea, da? În momentul în care ești față în față cu alte provocări, nu se mai pare atât de greu de depășit. Ce ai învățat tu în casa părinților tăi? Cu ce ai rămas de atunci din copilărie? Am învățat că nimic în viața asta nu e pe gratis. Că pentru totul la un moment dat trebuie să plătești un preț. Am învățat că familia este cel mai de preț dar. Am învățat că minciuna are picioare scurte și că greșelile se plătesc la un moment dat. Și partea asta cu minciuna doare cel mai tare. Asta încerc să transmit și copiilor mei. Mai ai frați, surori? Am o soră care este cu 7 ani și jumătate mai mare decât mine. Adolescența ta, cum s-a desfășurat? Ce a însemnat pentru tine să fii licean? Aici au început să intervină cu adevărat provocările, pentru că cel puțin până în clasa 8 eram foarte bun la învățătură. Olimpic, nu ieșeam nici cuvântul părinților, învățam la școală la Plopeni, părinților era și foarte ușor să ne supravegheze pe noi cei mai mici. Sora mai mare care se mai ocupa și de teme și de... În fine, am avut o relație foarte... și am în continuare o relație foarte bună cu sora mea. Însă când am scăpat de la Plopeni și am venit la un liceu mai de vază din Ploiești, lucrurile au scăpat un pic de sub control. Am început să fac și eu alegeri pentru care a trebuit să plătesc la un moment dat și mi-aduc aminte că se adunaseră prin clasa a 10-a câteva, nu erau multe note care nu mai erau chiar așa numai de 10 pe linie și cât un 7 și cât un chiar și mai puțin și câteva absențe, apropo de minciună și de cât de mult poate să doară, se adunase atât de multă presiune pe mine, încât mi-aduc aminte că au fost săptămâni bune în care n-am pus geană pe geană noaptea gândindu-mă cum să plec de acasă. Wow. Iată ce se... Acum este mult mai ușor să înțeleg pe tinerii care pleacă de acasă pentru lucruri mai grave și pentru care unii judecăm. Vai, cum ai putut să faci asta? Dar eu, pentru mai puțin... Și e important să ne aducem aminte cum am fost și noi pe vremea asta și să încercăm să empatizăm, nu mai judecăm atât de ușor, ci să înțelegem, în primul și în primul rând, povestea din spatele unui eveniment. Deși suntem împinși să tragem concluzii pripite. Ce atitudine avea adolescentul Marian Popescu în perioada respectivă? Ce ai făcut tu care să te împingă în lucruri de genul ăsta pe care le amintim mai devreme? Da, a fost și o perioadă în care m-am prostit fumând din clasa 10-a până un an, doi de facultate. Erai dependent sau pur și simplu era și o joacă? Nu, era o prosteală, să-i spun. Nu-mi plăcea să fumez, poate doar așa, din dorința de a fi acceptat mai ușor de grup.
prin faptul că eu poate nu aveam posibilitățile materiale ale colegilor mei, eu eram cel mai de la țară venit la liceu, la cel mai din buricul târgului. Și chiar partea asta cu latura materială ne-a dat ceva bătăi de cap în copilărie, pentru că ai mei au lucrat amândoi la uzina de armament din Plopeni. Au fost făcute disponibilizări, am avut o perioadă mai dificilă din punctul acesta de vedere, timp în care chiar cred că am căpătat deprinderea asta de a mă mulțumi cu ce am și cu mai puțin, și că sunt alte lucruri cu adevărat valoroase care merită mai mult preocuparea noastră. Dar nu pot să zic că am fost nici pe departe un copil problemă. Ba nu. Poate nu ar trebui să dau atât de mult din casă, dar uite, chiar în clasa... Da. Asta este una din aturile mele în momentul în care sunt în fața unei clase de elevi sau unui auditoriu și încep să împărtășesc mai mult decât s-ar aștepta din partea unui polițist, spunând despre greșelile pe care le-a făcut când era de vârsta lor, dar este un câștig, zic întotdeauna eu. Vulnerabilitatea, da, ne apropie de ceilalți. Eu caminte și cum a fost prima dată când am chiulit și le spun lucrul ăsta în ideea de a-i convinge cât de ușor este să o faci prima dată și cât de ușor te poți obișnui cu greșeala și cum poate să ajungă să te stăpânească și să te caracterizeze compromisul. Și mi-au caminte și că într-a 10 am rămas corigent pe primul semestru la chimie. Cum ai reușit performanța? Săraca doamna profesoară nu avea absolut nicio vină. Vina era 100% în partea mea. Plecam de la ore. Nu-ți imagina că plecam și nu știu ce făceam, atârnam prin baruri, localuri, puburi. Nici măcar nu fugeam din școală. Nici nu prea aveam posibilitatea să plecăm din școală. Pe de ce e timp cu prietenii sau... Nu. Mă ascundeam în perioada aia, reveneam cu minte la următoarea oră. Dar de ce simțeai asta? Cred că mă simțeam vinovat tocmai că eram nepregătit. Mi-era oarecum și rușine, să dau ochii cu dumneavoastră, fără să mă gândesc că următoarea ocazie ar fi trebuit să-mi fie și mai rușine și că nu mi-am învățat și că am lipsit cu... Pe semestrul al doilea am scos media 9, adică puteam și pe primul semestru să... Da, asta e Marian Popescu. Cu bune și cu mai puțin cu bune. Bun. Și cu, da. Spuneai la un moment dat despre faptul că în adolescență te-ai apucat să fumezi pentru că voiai să fii într-un anturaj. Ce te-a făcut mai târziu, în anul 2 de facultate la Academia de Poliție, să spui, băi, gata, nu mai îmi trebuie, ce rost mai, adică ce fac, în pat joc de viața mea în fond? Da, cred că mi-a venit un pic mintea la cap. N-a Am fost un conștient moment așa de la... Nu. M-am lăsat pur și simplu. Tatăl meu a fost fumător. Am văzut efectele pe propria lui piele. Le văd și acum, pentru că în anul 2007, terminasem Academia de Poliție, eram încadrat de câteva luni de zile la Inspectoratul Județean de Poliție Prahova. Tatăl meu se pensionase de boală, dar încă mai lucra la o fabricuță a unui fost coleg, ceva de genul, și a făcut un atac cerebral. Și peste tot unde mergeam, asta era prima întrebare, fumător? Deși tata se lăsase de mai mulți ani de zile de fumat. Și da, pur și simplu m-am lăsat. Asta este... Adică am avut întotdeauna numai argumente contra fumatului și pe care le au cu toții, adică nimeni nu se poate scuza că n-a știut. Că poate pe vremuri mai era cum mai era, că nu era atâta informație, dar acum toată lumea știe că... Ai consumat alcool? Da. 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 Și de reții astea studenții? Da, am... Da, s-a întâmplat și să consum mai mult decât i-ar face bine ori bine. Bine, face bine alcoolul. Sunt două termene antagonice. Nu, alcoolul în orice cantitate n-a făcut bine niciodată nimănui. Am întrecut și măsura în două ocazii. Eram și foarte slab la capitolul ăsta și nu îmi trebuia prea mult. Mi-e rușine pentru ce am trăit atunci. Ale tinereții valuri. Da. Sunt lucruri pe care mulți le experimentează și le consideră o experiență,
Dar gândindu-mă, că mi-aduc aminte foarte bine, foarte bine mi-aduc aminte momentele alea. Dacă m-aș vedea acum în starea în care eram atunci... Din aceleași considerente ale anturajului și ale prietenilor, cumva ai ajuns în contexte de genul ăsta. Da, da. Dar au fost pe excepții, repet. Nu mă caracteriza distracția sau... Nu. Dacă ar fi să dai timpul înapoi, ai face cumva aceleași alegeri? Nu mă refer neapărat la astea pe care le-am discutat acum. Pentru adolescența ta, ai face aceleași alegeri sau ai schimba ceva în cursul ăsta al adolescenței și al felului în care s-a desfășurat adolescența? Nu mi-am pus niciodată întrebarea asta și nici nu știu dacă sunt în stare de vreun răspuns. Au fost lucruri pe care le-am amânat și pe care, dacă aș avea mintea de acum, le-aș face. Poți să ar fi ocazii pe care le-am ratat din cauza faptului că am ezitat, n-aveam suficient curaj, eram prea timid. Cum ar fi? În școala generală mi-am aminte că era cineva care împărțea cărți pe care nu n-am fost omul cititului dintotdeauna, nici și acum am carențe în ceea ce privește timpul alocat cititului, dar sunt titluri care mi-au rămas în minte și din care la momentul acela nu înțelegeam absolut nimic. Mi-au aminte Hristos Lumina Lumii, mi-a trecut prin mână. Broșuri, Calea către Hristos. La momentul acela nici nu citeam corect, ziceam Calea, Biblia, Calea către... termen bisericești, eu puneam accentul greșit, că era de fapt Calea către Hristos. Faptul că n-am avut curaj să o abordez pe cea care în momentul de față mi este soție, mai de mult. Ne cunoșteam de pe autobuz, de pe navetă, dar eram foarte timid în ceea ce privește fetele, relația cu fetele. Și mi-a plăcut de mult timp. Nu așa ca să fiu îndrăgostit sau, dar am simțit îndemnul ăsta. Nu mi-am dat seama niciodată sau mi-a trecut vreodată prin minte fata asta o să-mi fie soție sau. Dar și dacă aș fi făcut pasul ăsta, cred că l-aș fi cunoscut pe Dumnezeu mai devreme. Interesant ce spui. Da. O să ajungem la momentul ăsta. Dar aș vrea că să... și a avut o contribuție decisivă. Interesant. Sunt curios să aflu despre asta. Da. Dar până atunci, în adolescența ta, în tinerețe, ai avut vreo poreclă? Da, multe. Nu știu pe nimeni să fi avut atât de multe porecle cât am avut eu. Dăm câteva exemple, sunt curios. Pepe, asta era cea mai comună, nu are nicio legătură cu... Până să apară Pepe, mă întreba un mecanic auto care mai lucra tata la mașină, cum mă cheamă și nu puteam să zic Popescu, ziceam Pepecu. Și la Pepecu, Pepe și Pepe sunt și acum. Dacă mă întâlnesc cu doamna dirigintă din liceu, tot Pepe îmi zice. Okay. Și să, da. Edviga era vrăjitoarea aceea din Mica Sirenă cu barba aceea lungă, barba aceea asta lungă. Nu? Și care era legătura cu? Păi barba mea lungă, fața mea lungă și așa mai departe. Okay. Da. Sau faptul că era mai înalt, mai erau tot așa niște desene cu o gorilă, Măghila, Moghi. Da, mult. Aș putea să fac o listă întreagă. Și erai confortabil cu asta? Adică răspundeai la ele sau te supărai? Sau... Mă și supăram, dar am simțit bullying-ul pe pielea mea din plin. Da. Poate n-am avut suficientă putere, suficientă tărie să răspund. La un moment dat am mai și răbufnit, au mai avut loc și ceva episoade violente cu prieteni sau așa zici prieteni sau cunoștințe, oameni din antrașul meu. N-am mai suportat anumite chestii și am reacționat. Și acum simt imbold ăsta câteodată și... și chiar am reacționat acum câțiva ani de zile, nu urât, dar cât se poate de legal și eficient, am zis eu, și chiar nu mi-e rușine cu ce am făcut, ba din contră, poate aș putea să fac mai mult, că tot făcând naveta cu maxi-taxi, mergeam și cu autobuz, troleu, tramvai și luai contact cu fel și fel de
specimene. Și la un moment dat, în traseul 5, un individ la 20 ceva de ani, foarte vocal la telefon și cu un vocabular de-a dreptul deranjant, privirile celorlalți nu l-au făcut să-i fie un pic rușine sau ea m-a tras eu atenția, l-am rugat politicos. La un moment dat a trebuit să mă legitimez și zic, coborăm la prima stație și mergem și facem ce-i de făcut. Aveam de gând să facem o verificare, o amprentare, o, nu știu, orice. S-ar fi lăsat oricum cu o amendă, măcar. Și individul, bineînțeles, că a reacționat și nu a vrut să coboare la prima stație. Moment în care el se tot ținea, eu desfăceam o mână, el se prindea cu cealaltă, desfăceam și tot așa, era un du-te vină între noi. Până la urmă a trebuit să-i fac o priză pe gât și așa, el ținându-se cu mâinile că îl sufocam eu strângându-l de gât, așa am coborât cu el din autobuz. Da. Și am avut șansa să fie în stație un echipaj de poliție locală care l-a preluat. Nici nu știu ce s-a întâmplat mai târziu, probabil că ei i-au aplicat o amendă, nu am cules eu rezultatele, să zicem. Bine, oricum nu avem vreo marjă de bifat, astea sunt povești, ăsta e folclor cu norma de amenzi sau cu... Nu. Da, interesant și asta, uite că ai deschis subiectul. Printre civili circulă ideea asta a faptului că polițiștii, cel puțin cei de la rutieră, ar avea o normă de amenzi pe care ar trebui să le... de a pe zi, pentru că ar avea un procent din aceste amenzi. Procent? Nici măcar un ban nu se întoarce, nu către polițist, către instituția poliției. Asta se fac buget la autoritățile locale, la primărie, la... N-are nicio treabă venitul din amenzi cu instituția poliției. Nu știu de unde sunt. Bine, știți cum sunt românile, cunosc pe toate, se pricep și la poliție rutieră, la șoferie, la fotbal, la politică, la medicină, la construcții, la albii, le știu pe toate. Din afară, da, mai da, interior. Da, da. Și eu, dacă aș fi polițist rutier, cred că aș fi o acritură de polițist. Pentru că mergi la un accident, la două, la cinci, la an de an și mergi la fața locului și vezi un mort, doi, trei, am fost și la accidente cu cinci morți și vezi unde poate duce greșeala, aia măruntă, că te uiți pe telefon și simți nevoia să mai butonezi sau să mai dai nu știu ce, să pui tu degetul acolo și sunt niște secunde în care tu nu ești atent în față, în care parcurgi niște zeci de metri și când vezi unde poate aduce o asemenea greșeală, o clipă de neatenție, nu prea îți mai vine să ierți așa ușor. La o trecere de pietoni, asta n-aș ierta sub nicio formă, neacordarea de prioritate. Alcoolul, absolut, nu. Deci sunt lucruri pe care nu le-aș negocia sub nicio formă ca polițist. Și este un principiu care se aplică în absolut orice domeniu al vieții. Că peste tot, orice faci, este guvernat de un set de reguli. Hai că poate... Regulă nu este un cuvânt care să ne gâdile auzul în cel mai plăcut mod posibil, da? Dar, până la urmă, și corpul uman este un sistem care și el funcționează după anumite reguli. Că trebuie să mănânci, să bei, ce trebuie, ce nu, ce nu trebuie, și să te odihnești, să faci mișcare, în fine. Și în momentul în care încalci regulile astea... Sunt niște consecințe. Sunt niște consecințe. Sau chiar dacă nu se întâmplă atunci, că ai trecut pe roșu și nu te-a prins nimeni și n-ai făcut niciun accident... Îți asumi probabilitatea că la un moment dat se va întâmpla să plătești pentru greșeala ta, să ai ceva de pierdut, să ți se întâmple ceva neplăcut. Da? Uite, mi-ai ridicat mingea la fileu cu treaba asta cu telefonul, pe care mulți dintre șoferi o practică. Te uiți pe telefon în timp ce conduci? Uneori da. M-am uitat și acum că nu mai știam exact unde este Speranța și în timp ce mergeam în coloană, nu aveam viteză, nu o spun asta ca pe o scuză, tot e, legea nu zice dacă mergi cu 10 km la oră sau cu 100 de km la oră. Am butonat Speranța TV și am ajuns aici, dar este un compromis. Care mâine poate avea consecințe mult mai mari. Și au fost momente... în care am simțit-o pe propria mea piele. N-am ajuns să fac accident, dar aminteai înainte de emisiune de perioada în care eram purtător de cuvânt. Nu puteam la fiecare eveniment, mai ales în timpul călătoriilor mai lungi, să opresc de fiecare dată și să vorbesc la telefon cu dispeceratul, cu presa, cu
Și o mai făceam și în timp ce conduceam. Și da, este o prostie pe care am făcut-o. Academia de Poliție, cum ai ajuns acolo? Probabil că a contribuit foarte mult și un exemplu din anturajul meu. Acum colegul nu mai este, de fapt, coleg, nu mai este polițist, este pompier, este ofițer, da, dar a absolvit Academia de Poliție. M-a animat totdeauna ideea asta de dreptate. Nu am visat de când eram mic să mă fac polițist sau... Dar încă nu trăiesc sentimentul ăla de a face dreptate repede și bine. Încă mă văd la trupele speciale, încă mă văd la crimă organizată, încă... Da, ai avut, ai visat încă asta? Fierbe în mine ideea asta. Sunt conștient că e puțin probabil să mai ajung acolo, cunoscând mai ales acum rigorile din sistem, și trebuie să le cântărești bine și cu multă înțelepciune în momentul în care vrei să faci o asemenea alegere. Ai mers la Academie imediat după a 12-a sau a trecut o perioadă până ai ajuns acolo? Eu am vrut, chiar înainte de Academie, am vrut să dau la liceul de poliție. Era liceul de poliție în Ploiești. Aveam și acolo cunoștințe și vedeam venind frumos acasă în uniformă. Dar părinții m-au sfătuit și eu am ascultat, și bine am făcut că am ascultat, să fac un liceu civil, că de militarie o să am timp să mă satur. Nu am intrat din prima la Academia de Poliție din cauza unor greșeli de... Cauza eu sunt. Am făcut niște greșeli de neatenție, greșeli pe care, sau aspect la care încă mă străduiesc, încă mă lupt cu deficitul meu de atenție. Cu faptul că uneori tratez unele probleme cu ușurătate, lasă că sunt ușoare, lasă că le-am mai făcut, le știu și crezând fix acolo, că da. Ai încredere în tine că totul se... Da. Și trecând peste anumite detalii care schimbă cu totul rezultatul final. Dar am văzut că pot să intru, am stat un an acasă, m-am pregătit, am fost șomer în anul acela. Dar gata să... Îți împlinești visul. Da. Aș fi avut posibilitatea să merg la școala de agenți de poliție de la Câmpina. Dar dacă am văzut că se poate la ofițeri, am zis... Spune-mi, te rog, perioada facultății, pot să o numesc așa, Academie. Da, da. Academie, e facultate de drept. Era facultate de drept. Eu sunt licențiat în drept și științe juridice. În momentul în care erai acolo, ai stat la cămin, era o rigoarea militară, da, nu? Da, da. Anul întâi se considera stagiu militar. La momentul acela, stagiu militar era încă obligatoriu. Care este amintirea care te-a marcat din perioada respectivă? Ce ți-a rămas așa în minte din perioada Academiei de Poliție? Anul întâi, bineînțeles că a fost cel mai cu impact asupra mea, când venit din civilie. În a doua zi de încorporare... Eu purtam părul mai lung, aveam, în fine, mă tunsesem eu acasă, dar făcând instrucție militară și tot bătând pas de defilare în bocanci și pe căldura aceea toată ziua, am simțit nevoia să mă tund mai scurt și m-am dus la frizerul unității și da, uitați, cu numărul cu tare pe aici, din foarfecă pe aici, da, zero de colo-colo. Dacă ai fi comandantul, sau nu știu cum se numește, Academiei de Poliție, cum se numește? Cel care Rector. Conduce Academia de Poliție. Rector. Rectorul Academiei de Poliție. Spune-mi două schimbări pe care le-ai face. Chiar și învățam primul și în primul rând să fie oameni. Înainte de a fi polițiști, înainte de a aplica legea, că și legea trebuie aplicată cu măsură, cu gradualitate, cu înțelepciune. Și într-adevăr, chestia asta cu a fi om aș încerca să o implementez încă de la eșalonul comandanților mai de jos, a șefilor de grupă, a apelevilor de la arma jandarmi care ne păstoreau pe noi în primul an de facultate. Unii erau oameni, alții, când se vedeau și ei acolo un pic mai sus decât ceilalți,
Dar eu cam armată, cu puțină putere, da, și da, atunci da, o să îl cunoști cu adevărat. E o chestie de care mă tem. În momentul în care un om are prea multă putere și crede el că are libertatea să facă ce vrea, atunci iese la iveală ce este mai rău din el. Și e suficient să ne uităm un pic peste graniță. Eu mă tem de război. Deși ești... Da, da, sunt, n-am o problemă cu curajul, n-am o problemă să, nu știu, să fac acte de eroism, nu. Sau, bine, poate n-am fost niciodată pus în situația asta, dar nu este frica aceea lașă. Dar mi-e teamă de cum ar trata mulți problema pe front sau problema față de niște civili, problema față de familia mea, de copiii mei, de oameni care n-au nicio treabă cu asta. Și bine, sunt atâtea exemple și în Biblie. Oameni care au considerat la un moment dat că poate să facă ce vrea, ce vor cu viața altora și au bătut joc. Și al doilea aspect pe care l-ai schimbat ar fi? Primul ar fi omenia și al doilea? Omenie pe care să se înțeleagă. Nu am fost privat de capitolul omenie. Ba chiar am regăsit-o în unii profesori din abundență. Și le mulțumesc. Nu știu dacă ar fi ceva ce aș schimba. Ba chiar sunt lucruri care țin chiar de rigoarea acelui loc, care sunt necesare. Pentru că în momentul în care ai de condus un grup mare de oameni, nu poți să faci fără rigoare, adică apelând doar la omenia lor. Dar asta este părerea mea. Da, interesant. Înseamnă că... În psihologia maselor, disciplina chiar este importantă și felul în care ajungi să o impui, aici depinde de fiecare cum gestionează arta conducerii. Nu mi-ar plăcea să o fac prin forță, prin constrângere. Ba chiar cei mai respectați comandanți pe care am cunoscut și în academie, dar chiar și în activitatea profesională, erau cei care te făceau să execuți, să-ți faci treaba cât poți tu de bine, te rușinea lui. Că îl vedeai că este pregătit, îl vedeai că te apreciază, îl vedeai că are probitate profesională, îl vedeai că știe omul ce vorbește și are intenții bune. Și atunci dădeam și cel mai mare randament. Dar nu sunt omul... Cu o vorbă bună pot muta munții din loc. Dacă demonstrez că nu dai doi bani pe mine ca om în primul rând, deja m-ai pierdut. Spuneai că în timpul Academiei de Poliție ai făcut o schimbare. S-au început procesul acesta al schimbării în viața ta legată de relația cu Dumnezeu. Cum a început asta? Cum s-a petrecut lucrul acesta? Am un prieten care la momentul acesta mi-este și vecin. Îmi cunosc cu mulți ani de zile din perioada liceului, cred. Și am tot vorbit, am mai fost și pe la el în repetate rânduri. El încerca să mă învețe să cânt la chitară. Îl cunoșteau și părinții mei. Îl mai invitam la un pahar de vin. Noi toamna mergeam la cules de struguri. Nu aveam noi via noastră, dar tata aș lua concediu, eu, mai ales în perioada aceea, după ce n-am intrat din prima la academie și am fost în șomaj, am mers cu el la cules de struguri la o fermă. Chestia asta o practicam încă din copilărie, dar mergeam în vacanța de vară la cules de prune, la fermă, la cules de mere, în fine, ne ocupam, ne umpleam timpul și cu chestia asta 2-3 săptămâni din vacanță. Și el refuza de fiecare dată, dar fără să-mi spună, n-am știut mulți ani de zile că el este creștin adventist de ziua a șaptea și nici nu m-a forțat vreodată pe calea asta, dirijând discuția într-un fel, ci pur și simplu eram prieteni și atât și discutam de ale vieții și și la un moment dat mi-a făcut legătura cu soția mea. Ok. Pe care o știai din vedere cumva. O știam, eu eram și pasionat de pescuit și
La un moment dat, când eram la pescuit, eram singur, noaptea, se lăsase deja noaptea, eu aveam obiceiul ăsta în vacanțe să merg să rămân singur pe malul râului sau așa, deși eram puștan, 19-20 de ani, și chiar și mai mic, m-a sunat ea. Că i-ar fi spus prietenul meu că am trecut la un moment dat prin Ploiești pe lângă ea, am salutat-o și ea nu mi-a răspuns la salut. Îmi cer scuze că n-am vrut să par nepoliticoasă, cam așa a început totul între noi. Și de aici s-a legat. Și cred că acela a fost și momentul în care am aflat că prietenul meu este adventist de ziua 7. Sau în perioada aceea. Și curiozitatea ne-a împins și pe drumul discuțiilor despre. Au fost niște adevăruri pe care n-am avut cum să le contracarez cu privire la sabat. Chiar dacă, lucrurile fiind clare pentru mine, eu spuneam, cum au spus marea majoritate a celor care au venit din alte biserici, și eu acolo niciodată. Sau poate decât așa, o să vin din curiozitate sau să... După care, problema a început să devină tot mai presantă și să mă frământe și am început să merg la capela din Academia de Poliție, ceea ce eu nu făcusem până atunci. Și să discut cu preotul de acolo. O capelă a bisericii ortodoxe. Da, este o capelă ortodoxă. Preotul, un om foarte deschis și foarte apropiat de tinerii de acolo, dar nu a putut să-mi ofere răspuns la... Adică erau niște argumente logice care n-ai cum să nu le vezi, decât dacă nu vrei să le accepți. Dar de văzut n-ai cum să nu le vezi în ceea ce privește sabatul. Tu începusei și relația de prietenie cu actuala ta soție atunci, înțeleg că da, soția începusem, dar era într-o familie adventistă. Da. Dar discuțiile cu pe tema aceasta religioasă nu le aveam cu ea, sau poate le aveam 20% cu ea, dar 80% cu prietenul meu, care începusem să petrec foarte mult timp la telefon seara, apăruse cartelele acelea cu 1000 de minute, cu 2000 de minute, vai ce bucurie era pe noi. Și aceea a fost perioada în care am început să caut tot mai mult și Dumnezeu a știut că am nevoie de argumente solide, logice, care au venit primul set de studii biblice. Aia era la rând, la studiat atunci, la studiile de la școala de sabat, profețiile din Daniel, unde argumente mai solide ca acolo. Corect. Și culmea. Simona, soția mea, era și studentă la istorie și s-au legat niște lucruri, mă rog, lucruri în sensul că ai putut să vorbești cu ea, să o întrebi despre lucrurile astea. Da. Momentul cunoașterii lui Dumnezeu de către tine sau cuvântului său a început atunci. Dar nu a venit așa dintr-o dată. N-a venit dintr-o dată, a fost întrebări. N-a fost o revelație, nu, dar a venit treptat. Spune-mi, te rog, mobilul, dacă ar fi să dai timpul înapoi și să fii cât poți tu de autentic și de sincer. A fost pentru că tu erai îndrăgostit de Simona și voiai ca să, nu știu, să fii aproape de ea, simțeai că o pierzi dacă nu faci schimbările astea și dacă nu devii și tu mai târziu adventist, sau adevărul descoperirii lui Dumnezeu, sub forma pe care ai descris-o mai devreme, te-ar fi făcut să mergi mai departe, chiar dacă Simona ți-ar fi zis, Marian, îmi pare rău, dar eu nu am acelea sentimente față de tine. Am trecut și prin experiența asta. Eu am spus clar că nu, de la început. De fapt, asta a fost momentul de început în care eu am zis nu. Am refuzat clar... O relație de prietenie nu cu ea? Nu relația de prietenie. Trecerea la adventism. Okay. Da? Și de asta zic că totul s-a petrecut pe parcurs. Au fost și momente în care ea mi-a zis nu, au fost și momente în care eu i-am zis nu și n-avea lucrul ăsta legătură niciodată cu partea religioasă. Okay. Nu, ci lucrurile care se întâmplau între noi. Așa, erau niște nepotriviri care în timp s-au reglat, s-au așezat. Ca în orice relație. Categorie. Dar nu au avut niciodată legătură cu latura asta spirituală. Relația voastră a continuat din momentul în care tu te-ai stabilizat din punctul ăsta de vedere al legăturii cu Dumnezeu, sau ea a continuat până în relația momentul în care... Relația a continuat, la mine încă lucrurile erau incerte pentru că nu eram nici hotărât în decizia aceasta de a-L urma pe Dumnezeu cu orice preț și mulțumesc lui Dumnezeu că nu mi-a dat încă de atunci o proiecție a felului în care
se vor desfășura lucrurile, cel puțin în privința profesiei pe care am îmbrățișat-o. Da? Că dacă stăteam să-mi fac la momentul în acela în care nu eram foarte tare în credință, nu că acum n-ar fi loc de mai bine, dar când încă eram crud și aș fi știut că va trebui să renunț la anumite lucruri, la prietenii mei, la ceea ce s-a dovedit pe parcurs că așa urma să se întâmple, dacă aș fi stat să le judec pur cantitativ, probabil că aș fi renunțat de atunci. Dar Dumnezeu a avut răbdare cu mine și m-a așteptat să cresc, să mă maturizez un pic și să îmi fundamenteze deciziile. Și treptat, cred că asta a venit tot din partea lui Dumnezeu, mi-a dovedit că la fiecare mișcare, la fiecare alegere pe care orice, sau nu știu, majoritatea oamenilor ar considera un sacrificiu, Dumnezeu a compensat cu mult mai mult. A completat el așa, da. Cum doar el, da, știe. Da, da. Câți ani au trecut din momentul? Erai anul 2, ai zis? Eram, terminasem anul 2, eram anul... Începutul anului 3. Da, începutul anului 3. Câți ani a durat până în momentul în care tu te-ai hotărât și ai zis, uite, aceasta este calea, și ai spus și părinților tăi, mă rog, și familiei, băi, eu m-am hotărât, o să devin adventist. Și aici tot treptat am simțit nevoia să abordez problema, nu știu dacă din teamă sau a fost un soi de înțelepciune, dar cred că așa am simțit eu, că schimbarea este mai ușor de acceptat în momentul în care o faci treptat sau o prezinți treptat. Da. Părinții mei știau că merg la biserică. Nu le-am spus de momentul botezului, care s-a petrecut oricum după ce am terminat Academia de Poliție. La vreun an, aveam un an și ceva de poliție în momentul în care m-am botezat. Nu neapărat că sunt lucruri pe care le-am neglijat în amintirea mea, dar... cred că au fost și dureroase pentru părinții mei și nici nu le-am discutat foarte mult, nici ei nu s-au opus, asta e parte din înțelepciunea pe care am apreciat-o la ei, nu s-au opus niciodată. Adică și-au spus punctul de vedere foarte delicat și foarte diplomat, nu mi-au interzis niciodată nimic. Au acceptat chiar invitațiile la biserică în momentul în care am avut un eveniment deosebit, dar asta a fost după botez. Deci oarecum i-am pus în fața faptului împlinit. Ei erau conștienți de evoluția mea în această direcție, pentru că se adunaseră niște ani în care eu alesesem calea asta, stagiile de practică mi le aranjam astfel încât să am sâmbăta liberă și eram deja pe calea aceasta. În momentul în care ai decis să te căsătorești cu Simona, da. Ei o cunoșteau pe ea, știau că este adventistă, da, și... Da. De ascuns nu le-am ascuns nimic, cu excepția momentului botezului. Și nu neapărat că i-am mințit sau că... ci pur și simplu nu le-am spus că lucrul ăsta urmează să se întâmple. Dar am fost de multe ori cu... cred că din primele săptămâni, primele luni de relație au apucat să o cunoască pe Simona. Ba chiar încă de la prima întâlnire eu am condus-o pe Simona până acasă. Am făcut niște kilometri buni pe jos până acasă la ea. Mi-aduc aminte și reacția mamei soacre. Momentul în care m-a văzut, eu ți-am spus, pasionat de pescuit și mai tenul mai închis așa de felul meu și când am apărut bronzat acolo și în tricou de culoare deschisă, maică. A făcut o glumă pe care eu nu pot să o reproduc acum, aș fi acuzat de intoleranță, dar eu o percep ca pe o glumă și n-am absolut nicio problemă în direcția asta. Locuiește la 2-3 km, între Plopeni și Ploiești, există comuna Păulești și într-unul din sate, cel mai dinspre Plopeni, adică se poate ajunge pe jos. Rapid, ușor. Și am făcut mult timp naveta pe jos, mai ales când se făcea seara târziu și nu mai aveam niciun maxi-taxi să mă întorc acasă, o rupeam la fugă. Frumoase... ca să mă tot întreb de, corect, de condiția fizică. De condiția fizică. Frumoase perioada aceea. Da, ce emoții. Îndrăgostitului cumva. Dacă ar fi să dai timpul înapoi în privința relației tale cu Dumnezeu, ai schimba ceva?
și a felului în care ai raportat relația asta cu Dumnezeu la, nu știu, apropiații tăi sau oamenilor de la muncă, colegilor tăi, prietenilor tăi? Poate că au fost momente pe care le-aș trata altfel, cu mai multă înțelepciune. Poate că n-aș mai fi fost atât de discret în ceea ce privește crezul meu, dar nu pot să spun că aș da calendarul peste cap în privința ordinii evenimentelor. Cred că Dumnezeu l-a așezat așa cum a fost mai bine pentru mine. Ți-a fost greu să le spui colegilor de la muncă sau șefilor tăi? Nu știu, ai lucrat în ture? Adică erau perioade în care trebuia să lucrezi și sâmbătă sau nu te-ai confruntat cu problema asta? Au fost și astfel de, ba, nu, au fost și astfel de situații, dar lucrurile tot așa s-au așezat în timp. Și cred că tot Dumnezeu m-a împins către alegeri. De fapt, n-a fost deloc alegerea mea, sunt 100% că a fost alegerea lui Dumnezeu. Și asta se pleacă tot din felul în care El a așezat povestea mea încă din Academie. Pentru că în anul, la începutul anului 4, fost inspector general, nu știu ce viziune a avut și a vrut să facă o clasă specială, un profil special din studenții noștri de la Academie, care se ocupe cu promovarea imaginii. O clasă de marketing instituțional. Și mie mi-a sunat așa, marketing instituțional. N-am știut neapărat ce presupune lucrul ăsta, m-am înscris, am dat o testare, am fost admis. Și de atunci a început partea mea cu relațiile publice, cu presa, cu... Făceam practicile în București, la biroul de presă, când mergeam acasă în vacanțe, făceam practicile la birourile de presă de la biroul de presă de la Inspectoratul Județean de Poliție. Era oarecum mai lejer partea asta cu sâmbătă și duminică. Mai ales pe mine fiind student, nu mă chemau la evenimente, la incidente, la... Da, veneam acolo, stăteam 8 ore la birou, învățam ce puteam să învăț, îmi dădeau să învăț, să conspectez, să... Da. Dar au fost și momente în care a trebuit să găsesc înțelegere, dar munca asta pe care am desfășurat-o nu este neapărat una caracter foarte urgent. Și cred că la un moment dat va trebui să fac și alegerea aceasta cu care încă nu sunt 100% împăcat eu cu mine însumi. La ce alegere te referi? Pentru că este un serviciu de natură urgentă care nu poate fi întrerupt. Simt nevoia la un moment dat să salvez, să fac bine, să fac dreptate, lucrul ăsta încă mă macină. Și probabil că dacă aș fi pus în situația să intervin, să mă duc la serviciu într-o situație de natură urgentă, că s-a întâmplat ceva, m-aș duce fără absolut nicio problemă. Sau dacă aș lucra la un departament, să zicem, la dispariții. Dacă ar fi vorba de dispariția unui copil, m-aș duce fără absolut nicio problemă. Când nevoia de a face bine cuiva este mai presus de orice alt lucru, corect? Adică binele omului întotdeauna primează. Da. De fapt, acesta este și exemplul Mântuitorului Iisus Hristos. Nu? Da. Când vine vorba de ceea ce faci tu în momentul de față, poți să ne dai câteva detalii despre ce înseamnă responsabilitățile pe care le ai acum? Ai avut o perioadă de timp, ai fost purtătorul de cuvânt al poliției din Prahova, Inspectoratului Județean de Poliție Prahova. Da. În momentul acesta lucrezi la aceeași birou sau? Nu, lucrez la o structură care se ocupă de analiza și prevenirea criminalității. De fapt, este funcția pe care am fost și încadrat în anul 2007, am 15 ani, de analiza și prevenirea criminalității, este o funcție de ofițer specialist pe așa ceva, cel puțin la nivelul Inspectoratului Județean de Poliție Prahova, ca să vă dați seama cam cât de complexă este activitatea la nivel de județ, nu mai vorbesc de la nivel de țară, pe lângă polițiști în uniformă, cei de ordine publică și de poliție rutieră, mai există serviciul de investigații criminale, cei care efectiv aleargă după hoți și după infractorii mai grei, tâlhari, criminali, violatori și așa mai departe. Mai există poliția economică, serviciul de investigare a criminalității economice. Mai există serviciul criminalistic, serviciul arme, substanțe toxice și explozivi, serviciul antidrog, serviciul trafic de persoane, serviciul macrocriminalitate și fals de monedă, serviciul combaterea criminalității organizate, criminalității informatice,
mai există Brigada de Operațiuni Speciale, Serviciul de Acțiuni Speciale și așa mai departe. Da, cam e un complex. Este și fiecare este cu munca lui specializată. Eu, ca ofițer de analiză și prevenire a criminalității, trebuie să cunosc foarte bine aceste resurse și să încerc să le orientez către cauze, către factori de risc, către... Ce are în plus polițistul Marian Popescu față de oricare alt coleg al lui? Că Dumnezeu are pentru fiecare niște binecuvântări particulare, speciale. Asta da. Dar nu pot să mă situez la vreun capitol mai presus de oricare dintre colegii mei. Ce dar special ți-a dat ție Dumnezeu? Cred că abilitatea de a transmite mesaje în mod personalizat, specific unui anumit tip de public, că este mai de la țară, că este dintr-un ghetou, că este elev de clasa a doua, că este student, că este bătrân. Și cred că mă pricep mai bine la scris decât la vorbit. Cel puțin partea asta cu vorbitul parcă am mai slăbit în ultimii ani, dar la scris cred că stau mai bine. Spune-mi, cum împaci tu munca de polițist, om al legii, da, cu harul pe care îl prezintă Mântuitorul Iisus Hristos și biserica lui? Cum faci astfel încât să rămâi totuși un om consecvent principiilor lui Dumnezeu și să fii și omul acela al dreptății în care să îți faci treaba așa cum îți cere instituțiile statului, cărora nu poți să le spui, sau mă rog, șefilor tăi, că nu poți să le spui nu? Păi chestiile astea merg mână în mână. Principiile lui Dumnezeu includ atât dragostea cât și dreptatea. Nu? Dumnezeu însuși este atât dragoste cât și dreptate. Și eu trebuie să fiu la fel și fiecare dintre noi. Și activitatea poliției presupune și dragoste, partea de înțelegere, de clemență, de acordarea unei a doua șanse, dacă am înțeles corect întrebarea. Da? Dar înseamnă și dreptate. Și toată lumea trebuie să înțeleagă asta. Dacă un tânăr ar veni la tine astăzi, el este adventist de ziua 7 și te-ar întreba, Marian, îmi recomand să urmez cariera de polițist? Ce ai răspunde? Spune cum a lucrat Dumnezeu în viața mea și asta ar fi, cred că, sfatul pe care aș putea să-l ofer oricui, oricărui tânăr. Ai încredere în Dumnezeu, roagă-te și El va așeza lucrurile cum este mai bine pentru tine. Dacă trebuie să te faci polițist și Dumnezeu vrea să devii polițist, te va ajuta. Dacă nu, va putea să respecte sabatul la Academia de Poliție și apoi după ce termină? Dacă va fi nevoit să poarte armă și probabil că va fi. Și va fi în postura de a o folosi. Oare lucrurile acestea nu contravine principiului pe care le-am amintit mai devreme al dragostei? Eu cred că limita păcatului este limita pe care Dumnezeu ți-o stabilește în experiența vieții de zi cu zi, până acolo unde tu ajungi să conștientizezi că este păcat. Eu port armă și n-am o problemă cu asta. Și cred că aș și folosi-o, dacă aș fi în postura de a o folosi. Că nu te învață nimeni la Academia de Poliție sau ulterior în stagiile de pregătire profesională să ucizi. Nu. Legitimă apărare? Nu legitimă apărare. Poate fi și legitimă apărare. Dar ca să aperi o valoare mai importantă decât a răni pe un infractor, eu cred că ești legitimat de toate principiile să o folosești pentru a-l imobiliza. Nu ne învață nimeni, trageți la cap, nici pe departe. Toate antrenamentele pe care le facem, le facem pentru a opri acțiunea criminală. Înveți să tragi în primul rând la roțile autovehicului, înveți să tragi la genunchi, la șold, la umăr, dacă vine cu o armă albă la tine. Sunt conștient că dau naștere unor controverse prin ceea ce spun, dar aceasta este părerea mea. Ai fost în postura de a folosi arma de-a lungul celor 15 ani? Nu. Nici măcar să pun mâna pe
stocul armei. Dar am purtat-o la diferite misiuni. Am folosit arma doar la antrenamente. Există niște teste pe care voi le dați periodic? Teste psihologice și de altă natură? Da, există un grafic în funcție de specializarea fiecărui polițist. Polițiștii operativi au testările acestea mai frecvente față de noi polițiștii neoperativi, care le avem, sunt și alte bareme, sunt și altă frecvență cu care suntem evaluați. Ba chiar acum 2 săptămâni am avut o ședință de evaluare, de tragere, și acum o lună am avut probele fizice. Chiar avem o structură specializată care se ocupă cu pregătirea fizică și tactică a personalului. Se numește Serviciu de Pregătire Profesională. Și probele chiar le-am dat pe bune. Poate că unii se gândesc că pregătirea sportivă la polițiști înseamnă un meci de fotbal și după aceea mici și bere. Nu. Chiar am alergat 1000 de metri, am făcut flotările, am făcut abdomen, le-am dat viteza, am tras cu arma. Spune-mi, te rog, ce înseamnă pentru tine să fii fericit? Familia și apartenența la o biserică. Îți răspunde Dumnezeu la rugăciuni? Cu siguranță răspunde Dumnezeu la rugăciuni, însă cred că este loc de mai bine în ceea ce privește felul în care aștept eu răspunsul lui Dumnezeu la rugăciuni. Pentru că Dumnezeu ne răspunde de fiecare dată când ne așteptăm noi sau în felul în care ne așteptăm noi. Și cam sufer la capitolul ăsta răbdare în a aștepta răspunsul lui Dumnezeu. Cum arată Dumnezeul lui Marian Popescu? Este un Dumnezeu pe care nu-l înțeleg întotdeauna. Și este un Dumnezeu pe care cred că aș greși grav dacă aș încerca să-l înțeleg pe deplin. Avem chiar și la grupa de studiu fel și fel de întrebări, al căror răspuns este clar că va rămâne o taină până în momentul sau până după revenirea lui. Și cei care vor fi privilegiați de alegerile pe care le fac vor avea ocazia să deslușească întrebările astea și cred că este o încumetare să încercăm să răspundem la toate întrebările legate de Dumnezeu. Când ai plâns ultima dată? Cred că plâng la aproape fiecare nuntă la care particip. Mă înduieșează absolut orice poveste cu copii care suferă. Și aici cred că este încercarea supremă prin care ar putea să mă treacă Dumnezeu totul până la copii. Ne apropiem de finalul discuției noastre. Îți mulțumesc mult pentru sinceritatea ta și pentru că ne-ai dat din ceea ce Dumnezeu a pus în viața ta. Gata? Cu bunele și relele ei, nu suntem chiar la final de tot. Mai sunt câteva chestiuni pe care mi-aș dori să le abordăm dintr-o perspectivă prin care cu adevărat să înțelegem ce înseamnă autenticitatea pentru tine. Dar până atunci am să îți ofer Biblia. Ea este cartea noastră de căpătăi, este scrisoarea lui Dumnezeu. Să ne citești care este versetul tău preferat. Sau să ne-l spui pe de rost. Cum te simți tu confortabil? Când eram la Academie, îl știam pe de rost. Roman 13. Supunerea față de stăpânire. Dregătorii, și mi-imaginam eu, polițiștii, nu sunt de temut pentru o faptă bună, ci pentru unarea. Vrei dar să nu-ți fie frică de stăpânire? Fă binele și vei avea laudă de la ea. El este slujitorul lui Dumnezeu pentru binele tău, dar dacă faci răul, teme-te, căci nu degeaba poartă sabia. El este în slujba lui Dumnezeu ca să-l răzbune și să pedepsească pe cel ce face rău. Urmează câteva întrebări la care aștept răspunsurile tale cât mai sincere, într-o modalitate în care să putem noi să înțelegem ce înseamnă pentru tine anumite chestiuni care ți-au marcat cumva direcția vieții. Așadar, testul de autenticitate. Care este locul în care îl găsești în mod autentic pe Dumnezeu? Biserica. Care este cartea din care ai învățat să fii autentic? Dacă spune Biblia, poate aș părea ipocrit, dar Biblia, pentru că acolo avem exemple de toate felurile. Numește o piedică ce îți stă în calea autenticității. Timiditatea. Care este cel mai autentic mod prin care îl onorezi tu pe Dumnezeu? Respectând toate cele 10 porunci.
Și ultima întrebare a testului de autenticitate, poate cea mai grea întrebare de până acum, sună așa. Care este cel mai autentic om pe care l-ai întâlnit vreodată? Soția mea. Mergem mai departe, te rog să completezi fraza. Cea mai mare realizare a mea rămâne? Familia. Detest cel mai mult? Ipocrizia. Biserica Adventistă m-a învățat să? Să citesc mai mult. Cartea cu excepția Bibliei, pe care recomand să o citească orice om, cel puțin odată în viață, are titlul? Tragedia veacurilor. Rugăciunea mea conține întotdeauna cuvântul? Iartă-mă. 10 întrebări cu alternativă de răspuns. Teren sau birou? Teren. La țară sau la oraș? La țară. Vegetarian sau omnivor? Omnivor. Sâmbăta la biserică sau în misiune? La biserică. Biblia pe telefon sau în format clasic? Format clasic. Prăjituri sau fructe? Fructe. După ce ai greșit, te scuzi imediat sau mai târziu? Uneori niciodată. Har sau lege? Har. Franc sau diplomat? Franc diplomat. Citești mai des Vechiul Testament sau Noul Testament? Noul. Marian, întrebările mele s-au terminat. Mulțumesc mult pentru sinceritate, dar nu s-a terminat și podcastul, pentru că mai am o întrebare surpriză. Ea se găsește în bolul acesta și am să te rog pe tine să o extragi, pentru că este scrisă de unul dintre aceia care au stat înaintea ta pe scaunul pe care ești tu așezat acum. Așa că am să pun bolul aici, te rog să amesteci puțin întrebările și să o extragi pe una dintre ele. Îți aduc aminte așa de de examenul de bacalaureat, știi? Îți amintești? Și pe acela era să-l pic. Oameni. Oh. M-am prezentat la examenul oral la limba engleză, nu în ziua în care trebuie, ci a doua zi după. Serios? La un moment dat aici o doamnă. Băi, a venit Popescu. Eu. Hai, măi. Hai, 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 hai. Am luat 10 atunci. Înțelegi ce scrie? Da. Te rog da, să o rostești și să răspunzi la ea. Ce înseamnă mântuirea pentru tine? Totalitatea celor ocazii pe care, din păcate, nu le-am fructificat 100% până acum și pe care nici nu cred că aș putea să le apreciez vreodată la adevărata valoare. Pentru că, până la urmă, este... Înainte de toate, trebuie să înțelegem din punct de vedere dogmatic ce înseamnă mântuirea. Că nu ai cum să o obții tu pentru tine. Mântuirea nici măcar nu e a ta, ți este oferită pentru că oricât de corect ai încerca să fii cu tine însuți, nu o să ajungi niciodată să meriți privilegiul ăsta. Este un dar din partea lui Dumnezeu. Am aceeași provocare pe care am lansat-o tuturor invitațiilor. Este momentul să pui tu o întrebare pe care să o scrii pe bilețel. Da. Așa că am să-ți ofer bilețelul. Da. Și acest pix, el rămâne al tău, este cu sigla autentic, este darul pe care ți-l oferim în ocazia asta. Să-l folosești atunci când ai nevoie de el și să spui tuturor ce înseamnă experiența de la autentic. Cu emoții. Da. Chiar și mâinile, ce? Mulțumesc frumos pentru întrebare. Mi-ai dat o mie, așa că e foarte bine. Ea intră aici în bol și va fi extrasă de alți invitați care vor sta pe scaunul pe care ești așezat tu acum. Nu încheiem înainte de a-ți spune că noi avem niște parteneri de nădejde aici la Autentic. Este vorba despre editura Viaței și Sănătate. Accesați site-ul viațaisanatate.ro. Noi avem un cadou pentru tine din partea lor. Sunt aici două cărți pe care ți le prezint. Una dintre ele este ediția de lux a cărții Calea către Hristos, scrisă de Ellen White, și cealaltă este o carte care se numește Daniel, Drumul sclaviei. Am să te rog să alegi una dintre cele două cărți pe care să o primești ca dar din partea editurii Viață și Sănătate.
Să aleg Daniel, pentru că sunt legat sentimental și spiritual de cartea lui Daniel. Înseamnă, practic, începutul cunoașterii mele între ale credinței. Dumnezeu a știut că am nevoie de argumente și mi le-a oferit prin împlinirea profețiilor lui Daniel. Calcule. Un tip rațional are nevoie de răspunsuri pe măsură. Da, aș avea nevoie și de transformare în privința asta, pentru că nu ai cum să înțelegi absolut totul, ci credința presupune înainte de toate credință. Neapărat argumente palpabile, dar și acestea au rolul lor. Mulțumesc mult, Marian! Dumnezeu să te binecuvânteze pe tine, pe ai tăi, în tot ceea ce faci tu și mai mult decât orice să-ți dea acea siguranță a faptului că ești iubit de el până la capăt. Nu uita să rămâi autentic în civil, dar și în uniformă. Un asemenea test de sinceritate n-am mai făcut nici eu de mult cu mine însumi și cred că Dumnezeu știa că am nevoie de un asemenea duș rece. Au fost niște întrebări la care nu mă așteptam. Îți mulțumesc. Vă mulțumesc și vouă pentru că ați fost alături de noi. Dumnezeu să o binecuvânteze. Nu uitați, dacă doriți să fiți la curent cu ceea ce facem noi aici la Autentic, să dați un subscribe, un like, un comentariu, să distribuiți podcastul nostru prietenilor, pentru că cu siguranță vor înțelege mai bine ce înseamnă cu adevărat să fii autentic. Până data viitoare, Dumnezeu să vă poarte de grijă.